Frumoși mei Capricorn, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea generală pentru luna aprilie. Etalare unde nu vom vorbi despre ceva în concret, ce pur și simplu vom lăsa cărțile să ne spună ce au de spus. Dacă vor să vorbească despre iubire, vom vorbi despre iubire. Dacă vor să vorbească despre altceva, vom vorbi despre ce vor ele, da? Ok, înainte să trecem la treabă, știu că v-am anunțat și în materialul de la bonusul lunii martie, însă poate cei care nu ați văzut poate există persoane care nu au văzut acel material și văd doar etalarea generală. Vreau să vă reamintesc că am deschis un nou canal de YouTube unde vorbim de toate, așa pe șleau, cum mă cunoașteți, și vă invit și acolo dacă vreți să mai auziți și alte chestii și nu doar tarot și astrologie. Bun, hai să vedem Capricornii mei frumoși cum arată luna aprilie pentru voi. Energia voastră, 8 de bâte, o țintire sus. Capricornul este deschis în această perioadă, deschis la tot ce vine către el ca informație, deschis să comunice, deschis să experimenteze, deschis să călătorească, deschis pe rețelele de socializare. Poate veți fi mult mai, hai să numim așa, mai sociabili, aș spune, în această perioadă. Foarte multă activitate, aș spune, pe social. Sau, de ce nu, așa cum am zis, foarte multă activitate prin călătorii, poate să fie, da? Nu știu. Da. Acum am zis-o și pe asta. Situația arată, avem aici îndrăgostiții, într-un fel sau altul, sunt alegeri sau este o răscruce de drumuri. Luna aprilie este luna în care ești într-o intersecție și va trebui să te hotărăști dacă o iei în față, în spate, la stânga sau la dreapta. Hai să vedem la ce se referă. 10 de monede. Răscruce are de văzut cu o construcție. Va trebui să decizi dacă vrei să construiești ceva solid, fie o relație, fie, nu știu, poate vrei să pleci din țară, fie un job nou, fie o afacere, de ce nu, o colaborare poate să fie pentru alții dintre voi sau o împăcare, wow! Sau, de ce nu, este luna în care Capricornul în acea răscruce va trebui să decidă dacă vrea să se vindece în ceea ce privește anumite lucruri pe care le-a trăit în sânul familiei. Poate fi vorba despre o decizie de a face terapie, poate fi o decizie de a începe o relație, poate fi o decizie de a se împăca cu cineva cu care a avut o relație cândva. Toate aceste posibilități există, bineînțeles că aici nu e doar un singur Capricorn, vorbim de mult mai multe persoane, așa că pentru fiecare dintre voi există o opțiune, da? Mă rog, o variantă. Ideea este că în luna aprilie Capricornul va trebui să decidă ce vrea. Și va trebui să te asculți cu adevărat. Pentru că aici există un instinct și există un... hai să o numim o... acea esența noastră se află în Cartea Stelei, care ne ghidează într-un fel sau altul și ne spune: asta e bine pentru tine, asta e bine pentru tine, asta nu e bine pentru tine și așa mai departe. Ascultă-te, îmi vine să zic, pentru că vei găsi răspunsul și mai repede. În mintea ta, wow, mamă, ce-mi place. Mă bucur, n-am mai văzut de foarte mult timp o etalare atât de frumoasă la Capricorni. 10 de cupe, 10 de monede, 10 de cupe. Aici vorbim despre fericire, dragii mei, despre construcție sănătoasă. Poate fi vorba despre, pentru cei singuri, cineva nou pe care îl veți cunoaște, sau poate v-ați cunoscut aici pe rețele de socializare, ați vorbit în ultima perioadă destul de mult. Aici am un as de cupe sub acest 8 de bâte. Așadar aici vedem că într-adevăr
Există posibilitatea pentru foarte mulți dintre cei singuri să găsească sau să se îndrăgostească de cineva și să înceapă o relație serioasă cu adevărat. Este ceva autentic, este o relație autentică, este o relație sau este o persoană autentică, este o persoană sinceră, există foarte multă sinceritate aici și transparență în această persoană. 6 de monede. Da, deci aici, în sfârșit, Capricornul începe să simtă că e ca și cum mi se face dreptate. Nu știu de ce mi iese așa mesajul. E ca și cum viața îl răsplătește pe Capricorn, nu pentru că a fost el minunat sau a făcut lucruri minunate, ci pentru că e ca și cum rândul Capricornului în sfârșit să fie și el fericit. Și avem înțelepciunea, maturizarea. Eu cred că mulți dintre voi v-ați maturizat foarte mult în ultima perioadă, indiferent prin ce ați trecut, că a fost bine, că a fost rău. Aici vedem maturizare, vedem responsabilitate și vedem, hai să zicem, o mare înțelegere. Capricornul a înțeles, pentru că aici este partea ta mentală, conștientă, da? Capricornul a înțeles că cea mai bună soluție pentru el, după îndelungi introspecții pe care le-a făcut în ultimii ani, a înțeles că trebuie să caute persoane care să își dorească același lucru ca și el, care să ofere, da, Capricornul și el la rândul lui a învățat că trebuie să ofere ca să existe armonie și fericire în relație, trebuie să existe reciprocitate. S-a învățat lecția reciprocității, lecția adultului, da, în sfârșit aici vedem multe rezultate foarte, foarte benefice pentru unii dintre voi. Poate că ți-ai echilibrat și partea asta foarte serioasă, pentru că de foarte multe ori cădem în acest păcat de a ne izola. De-aia zic, Capricornul nu se mai izolează, Capricornul se arată așa cum este și atunci când ne arătăm așa cum suntem, atunci apare persoana care rezonează sau e pe aceeași undă cu noi, atunci apare persoana potrivită pentru noi. Dacă înainte erai mai morocănos și mai timid, poate, de ce nu, aici vedem că ai învățat să te echilibrezi, să nu mai fii doar serios, doar adultul, doar, da? Deci aici vorbim despre mult mai multe lucruri pe care și tu le-ai învățat despre tine ca să poți să fii fericit. Sau despre relații. Avem pajul de spade în subconștientul tău. Îmi place pajul de spade pe subconștient pentru că ne arată faptul că știu că mai am multe de învățat. Cam asta spune pajul de spade în subconștient pentru mine. Wow! 2 de cupe. Știu că mai am multe de învățat în ale iubirii. Ok, pe asta nu le luăm, că sunt multe. O luăm pe asta. Wow! Și justiția. Știu că mai am multe de învățat, să mă deschid, să fiu cu adevărat, să rămân cu adevărat autentic, să nu cad din nou în acea haină a răcelii și a, nu știu, a altor lucruri. Aici este vorba despre mai am de învățat. Însă, pentru alții dintre voi, poate fi, atenție, și acel sentiment de, sau acea stare de stat în gardă, da? De foarte mare atenție, hiperatenție aici. Hiperatenție față de acest partener, fie el că este nou, fie el că este partenerul pe care îl ai. Aici, în interiorul tău există acea, nu știu dacă e teamă, ci e vorba despre nevoia de control. Toți avem nevoie să deținem un cert control. Eu vă înțeleg, dragii mei, da? Nu există om pe planeta asta care să nu-i placă să știe că ceea ce are este sincer și este sigur. Însă, de multe ori cădem în păcatul de a fi bănuitori. Ajungem să fim cu ochii pe celălalt sau să-l bănuim de cine știe ce, să nu fim corecți în totalitate sau să nu credem, să nu acceptăm ideea că, băi, în sfârșit, it's the one. Da? Și avem
garda sus. Nu e nicio problemă, poți să ai garda sus, poți să fii atent și vigilent, dar nu să fii bănuitor, pentru că acolo e unde ni se încrucișează cablurile, zic eu, da, ne sar piulițele din cap și începem să o luăm razna și începem să vrem să controlăm pe celălalt și începem să căutăm prin telefoane, prin buzunare, ni se pare că miroase nu știu cum și totul e aici, în subconștientul tău există această teamă, îmi vine să spun, că celălalt nu e în totalitate sincer. Justiția încearcă să te facă să te convingă într-un fel sau altul că este partenerul the one, da? Lasă-l în pace dacă ai tendința să începi să cauți, nu nod în papură, ci să cauți să te convingi la sânge că este. În trecut, rege de monede. Ok, hai să vedem cu ce vine sau la ce se referă. 6 de spade și moartea. Da, aici vedem Capricornul cum, bineînțeles, în trecut a fost... Regele de monede ne arată imaginea unei persoane serioase, ne arată imaginea unei persoane care vrea să construiască, ne arată imaginea unei persoane generoase, ne arată imaginea unei persoane comode în același timp, da. Vedem toate aceste, nu știu, energii în tine, în trecut, însă ce vedem este imaginea renunțării, imaginea unei transformări. Ai renunțat la foarte multe lucruri care te-au pus sau, nu că te-au pus, ci te-au reprezentat, îmi vine să spun, până mai ieri, da? Pentru că aici ce vedem este deschiderea asta față de viață în care zici, da, Doamne, vreau să fiu fericit, voi participa și așa mai departe, dar în trecut vedem că imaginea ta nu era asta, era doar de corectitudine și seriozitate și așa mai departe, dar aici a avut loc un proces de transformare. Ai făcut o treabă, probabil, ai renunțat la anumite lucruri care te făceau să fii această persoană corectă, că mereu îmi vine cuvântul corect când văd acest rege de monede, da. În viitor, 5 de bâte. Viitor, adică în următoarele 3 luni de zile. Poate că este, hai să spunem așa, nu aș spune că este vorba despre următoarele 3 luni de zile agitate. Ar putea să fie pentru unii dintre voi, dar aș spune mai repede de neînțelegeri. E ca și cum cartea asta mie mi inspiră de foarte multe ori, fiecare o ținem pe a noastră. Eu am părerea mea, o țin pe a mea, tu o ai pe a ta, o ții pe a ta și nu ne înțelegem între noi. Și, wow, schimbare. Acum pot fi neînțelegeri în legătură cu, băi, dacă, da, cu partenerul ăsta care, că e nou, că e cel de lângă voi pe care deja l-aveți, pot fi neînțelegeri în legătură cu unde să stăm, dacă sunteți singuri, de exemplu. Dacă v-ați cunoscut pe rețele de socializare și, nu știu, unul stați într-un oraș, unul în alt oraș sau în altă țară, aici e vorba despre, ok, vor exista anumite discuții între voi, incertitudini și neînțelegeri în care unul zice eu vreau să stau în România, nu vreau să mă mut, altul zice eu vreau să stau în Honolulu, vino la mine, și aici poate exista un soi de suișuri și coborâșuri în următoarele luni în ceea ce privește această decizie, pentru că aici e vorba dacă tu vrei pentru că simți, pentru că există foarte multă sinceritate și nu știu, acel the one, aici nu știu dacă este ok să intrați în acest gen de energie în care se zice nu, eu nu vreau nicio schimbare, eu vreau aici să stau sau, mă rog, altul la fel, încercați să ajungeți la o negociere. Aici e vorba despre încercați să
lăsați fiecare de la voi ca să puteți să ajungeți la o înțelegere comună aici, da? Pentru cei care deja aveți o relație, aici vorbim despre o perioadă un pic așa instabilă, aș spune, și cu bune și cu rele. Important e să încercați să fiți, să nu ignorați. Nu ignorați nici măcar cel mai mic detaliu. De ce? Pentru că cinciul de monede, cinciul de bâte este cartea, sau mă rog, energia care ne arată mici detalii, certuri tâmpite, alea pentru care ne certăm că n-am pus eu, domne, pixul ăsta aici și l-am pus aici și ne legăm de orice rahat. Da? Încercați să fiți foarte atenți la micile detalii pentru care vă certați. Pentru că acolo, dacă faceți anumite schimbări în acest soi de mă agăs de cel mai mic răhățel, acolo e nevoie de un pic de hai să fim mai flexibili, hai să fim mai maleabili, hai să vedem că nu chiar așa, domne, am sindromul obsedatului, că de la obsesiv-compulsiv, da? Deci aici e vorba despre ok. Încercați să observați lucrurile astea și faceți schimbări. Fiecare dintre voi, da, amândoi vedeți la ce trebuie să renunțați la acele lucruri care vă fac să vă certați când nu e cazul să vă certați, pe mici detalii, mici amănunte de 2 lei. Provocarea 4 de spade. Sunteți provocați să, hai să zicem așa, să vă luați, am vine să spun să vă luați pauze din când în când, da? În această perioadă și în următoarele 3 luni, aș spune. Încercați să fiți cât mai, nu știu, conectați cu voi. Aici imaginea asta arată o persoană care stă în poziția asta de lotus în care pare că meditează, da? E ca și cum încearcă să-și liniștească mintea. Dacă mintea este agitată, spadele arată agitația minții, consumul energetic pe care îl avem din punct de vedere mental și sunteți provocați să încercați să găsiți liniștea chiar dacă gândurile vin și vă agită, da? Astea monede, dragii mei, voi veți construi ceva foarte frumos dacă știți să respirați, îmi vine să zic. Și avem 7 de spade. Și dacă știți să nu vă mai lăsați tărâți de sabotorul ăla din voi. E ceva, unii dintre voi vă sabotați sau v-ați cam sabotat viața în general și tind să se repete anumite lucruri în viața voastră și ca și cum viața vrea să-ți arate, măi Capricornule, când tu ești foarte agitat și mintea ta stă peste tot și se duce prin toate cuclaurile și îți spune nu știu ce și nu știu ce. Dacă tu ceea ce cauți este construcție, pentru că așa am început această etalare, fii tu, fii autentic, fii așa cum ești tu, nu mai căuta să te încurci în propriile gânduri care te vor sabota sau îți vor sabota acest nou început, această nouă relație, afacere, viață, proiect, habar n-am, poate fi orice, da? Ia-ți pauze repetate. Când simți că ești agitat mental, rămâi și încearcă să respiri foarte mult, să te liniștești pe interior și să-ți liniștești mintea. Surpriza, soarele, poftim. Deci aici rezultatele pe care le veți culege, dragii mei, sunt de fericire și de abundență și de tot ce e mai frumos. Avem Rege de cupe și Marea Preoteasă. Ce să spun? Nu am ce să zic, nimic împotrivă. Toată etalarea minunată, sunt doar anumite detalii de care trebuie să țineți cont. Surpriza este, probabil că o să rămâneți inclusiv voi surprinși și o să ziceți, băi, nu vine să cred cum am putut să cresc, nu vine să cred cum s-a schimbat viața mea, nu vine să cred cât de fericit mă simt, cât de împlinit mă simt, împlinită, da, ca persoană, în sfârșit simt că sunt și am fost, am fost, dar am ajuns, ce am fost, și am ajuns să fiu o persoană
extrem de matură, dar în același timp deschisă în continuare să se bucure de tot ceea ce primește, pentru că aici tot ceea ce vedem este frumos. Poate nu o să-ți vină să crezi, poate să-ți se pară prea frumos să fie adevărat. De ce să nu crezi că da, în sfârșit poate să fie adevărat? Ia uite, concluzia, 2 de cupe, dragii mei, ce să zic. Indiferent că vorbim de iubire, de bani, de afaceri, de colaborări, nu contează, aici vorbim despre lucruri și aici ca și cum hotărăște-te, din nou se repetă. Alege, dragii mei Capricorni, alegeți iubirea, alegeți rezultatele, alegeți în funcție de ceea ce voi simțiți că este, pentru că voi veți simți că așa este. Asta e persoana care trebuie pentru mine, asta este colaborarea pe care trebuie să o fac, asta e proiectul pe care vreau să îl construiesc în felul ăsta, prin autenticitate, asta este. Da, deci e ca și cum ascultă-te și nu mai sta, treci la acțiune. 8-ul de bâte, acesta care l-am văzut în energia voastră, este o energie de acțiune. Treceți la acțiune. Nu mai stați în răscrucea asta în care să ziceți, băi, o fi bine, nu o fi bine, este, nu este, este, duceți-vă și faceți, nu mai stați degeaba. Începeți să vorbiți, începeți să comunicați, începeți relații. Ce să zic, minunată, eu am zis la Săgetător că a fost cea mai frumoasă etalare, dar rectific, a voastră e și mai frumoasă. Da, e mai frumoasă a voastră decât a Săgetătorilor, însă aici vorbim despre, da, este rândul tău, acum e rândul tău. Nu știu dacă e vorba despre destin, eu nu cred în destin, eu nu cred în soartă, eu cred că noi ne construim, soarta e în mâinile noastre, destinul e în mâinile noastre, noi facem să ne fie bine sau să ne fie rău. Ce să zic? Noi alegem dacă să trăim fericirea sau dacă să trăim aici împungându-ne sau autosabotându-ne, noi alegem. Așa că, dragii mei, ce să zic, mie îmi se pare minunată etalarea voastră, concluzia este că și dacă ar fi să te răzgândești și să nu alegi, tot nu vei avea de ales, îmi vine să spun. Tot persoana asta va fi pentru tine, tot modul ăsta de a construi este pentru tine, deci aici și dacă nu alegi, tot vei alege același lucru. Nu mai am altceva foarte interesant și foarte frumos. Da, vă pupăceți, dragii mei, eu vă aștept pe unde vreți, că aici, că dincolo, că pe ambele plataforme. Ne vedem, că eu o să tot mai pun câte niște chestii. Vă pup, ceau!